Valea Jiului a suferit după închiderea minelor. Tranziția de la industria bazată pe extracția de cărbune nu a fost o tranziție justă. Sunt puține locuri de muncă, prost plătite, iar sărăcia, bolile și perspectivele limitate afectează viața oamenilor. Poveștile celor care trăiesc în această zonă relevă construcția unei traume a comunității locale. Efectele pe care le-a avut și le are procesul de decarbonizare din comunitățile miniere se răsfrâng diferit asupra femeilor decât asupra bărbaților și accentuează problemele cu care acestea se confruntă. Noi nici măcar nu știm cum e să te simți bine. Trăim așa, fără să ne simțim bine, mergem la muncă fără să te simți bine, faci activitățile de acasă pentru că trebuie să le faci, dar nu se poate cât timp lucrezi. E altceva prioritar, nu propria persoană. O parte din femeile din Valea Jiului a lucrat în perioada comunistă și imediat după în industriile din jurul minei. Multe lucrau în procesul de preparație a cărbunelui sau în funcții administrative și tehnice la mină. Concedierile masive, în special ale bărbaților, rezultate de închiderea minelor, au schimbat puternic dinamicile familiale. Femeile care făceau munci casnice au fost nevoite să-și găsească slujbe pe piețele muncii secundare și terțiare. Volumul de efort pe care acestea a trebuit să îl depună a crescut semnificativ, pentru că muncii domestice i s-a adăugat și munca salariată. În general, rolul femeii e unul așa foarte complex, mai ales aici în zonă. Mergem amândoi la muncă, venim acasă și tu mai trebuie să faci niște chestii. Și asta nu o să dispară prea curând. Curățenia aceea care trebuia făcută non-stop pentru că totul era absolut negru și mizeria era un stres imens din vale. Generațiile de femei tinere au fost puternic marcate de incertitudini multiple, traiectorii profesionale și migrație. Munca în fabrică a fost înlocuită de munca în comerț, nesigură și prost remunerată. Căutarea mijloacelor de subzistență a însemnat migrația către alte orașe sau țări sau reconversii profesionale consecutive pentru femeile care au ales să rămână în Valea Jiului. Cele care nu au avut acces la educație au supraviețuit prin diferite forme de asistență socială, prin muncă sezonieră sau informală de curățenie sau îngrijire, fără a avea însă nicio formă de asigurare socială sau medicală. În schimb, acest lucru le-a permis să poată avea grijă de copii. Nu s-a construit absolut nicio unitate unde mămicile să ocupe un loc de muncă. Fabrica de mobilă a fost închisă, mina s-a închis, ce ai pus în loc? Nimic. Ce facem? Tot deschidem second-uri, tot deschidem o pâinărie, un magazinuț de bloc. Și unde lucrează bietele mămici? Se duc dincolo, la ceapă, castraveți, paranghel și alte căpșuni sau, mă rog, ce mai adună dânsele de pe acolo. Cumva motivația pentru muncă a femeilor aici în zonă este mult mai mare. Și da, locurile de muncă pentru femei sunt în confecții, prin depozite din astea de sortat haine second hand, la pază mai merg, comerțul, tot timpul. Femeile care au avut acces la studii superioare și la un loc de muncă în domeniul pe care l-au studiat, lucrează în instituții ale statului, în organizații neguvernamentale sau sunt mici antreprenoare. Cred că în perioada asta toate urmele de antreprenoriat sunt dificile în zonă, că nimeni nu mai vrea să stea. Perioada asta însemnând de la începutul anilor 2000 încoace, când treaba asta cu depopularea a fost vizibilă. Adică jumătate din familia mea în străinătate. Nu. Și asta numai eu, la nivel personal, individual. Migrația masivă a reconfigurat viața socială și a dus la declinul comunităților din Valea Jiului. Case și scări întregi de bloc au rămas goale. Numărul de copii a scăzut și multe posturi din învățământ s-au desființat.
Reducându-se numărul copiilor, nu, fiecare colegă care s-a pensionat a plecat cu post, fiindcă nu sunt copii de mai multe grupe. Și atunci am rămas cu cele 3, mică, mijlocie, mare. Aici am trăit, deci știam de unde am plecat. Numai că poate când ești plecat, ești un pic așa, ai o speranță că poate că lucrurile sunt mai bune decât când ai plecat, cât de cât. Ei, șocul a fost foarte mare că, dimpotrivă, s-au înrăutățit. Serviciile medicale de stat cu greu pot acoperi nevoile pacienților din cauza fluctuației personalului medical și a lipsei specialiștilor. Astfel că, în ciuda costurilor ridicate, populația îmbătrânită este constrânsă să apeleze la servicii private. Deci s-a creat așa o teamă, o psihoză. Doamne ferește să nu mă îmbolnăvesc, să nu ajung la medic. La stat se poate efectua orice operațiune, doar că aștepți foarte mult, și până la 3 luni. Dar nimeni nu stă, nu-ți permiți, chit că serviciile acestea sunt destul de costisitoare, dar nu aștepți. Avem cabinete particulare, te duci și sănătatea este primordială. A trebuit să vin, să stau 2 săptămâni în spital, de exemplu cu mama mea, și să fiu acolo zilnic, pentru că mi-am dat seama din prima zi că dacă nu sunt acolo, deci cred că n-ar mai fi existat în momentul ăsta. Pentru că în prima zi de când s-a dus, de când am mers la spital, nu putea să-și ia medicamentele, nu putea să se ridice de fapt din pat. Și s-au pus medicamentele undeva într-un loc sus și ale dacă poți. Consecințele tranziției se resimt la nivel personal și emoțional prin lipsa încrederii în viitor și în soluțiile propuse pentru gestionarea problemelor comunității. Cu toate acestea, experiențele femeilor relevă reziliența de care acestea dau dovadă. M-am dus la domnul Barbu, care era la birou de topografie de la mină, și i-am spus că, uite, m-ar interesa să fac aici un fel de sală de lectură pentru copii, dacă ar putea să-mi dea cheile. Luam cărbune de la centrala termică, erau 2 teracote și făceam foc în teracotă și aveam o masă și veneau copii și stăteam la căldură și citeam cu ei. Și am rămas aici, că au început să picteze, am spălat pensulele, mai veneau vizitatori, deschideam poarta. Deci eu mă simțeam foarte responsabilă că este casa asta aici și uite câte s-ar putea face. Sunt lucruri care au crescut foarte fain în zonă, care atunci când eu eram, nu știu, studentă, nu existau. Nu știu, uite, teatru, accesul la teatru, accesul la cinematograf. Astea toate sunt servicii publice. Accesul la bazin de înot. Asta nu a existat până cu 5 ani de zile niciunde în Valea Jiului. Cumva le simt ca pe o încercare din asta semi-disperată de a mai ține oameni în zonă. Ar fi fost foarte fain dacă se întâmpla cu 25 de ani. Nu acum. Există inițiative individuale și antreprenoriale care fac viața femeilor din Valea Jiului puțin mai ușoară, însă nu sunt suficiente pentru a schimba radical mersul obișnuit al lucrurilor. Abordarea sistemică a problemelor femeilor trebuie să fie la baza oricărei strategii și măsuri propuse pentru o tranziție justă. Este nevoie de o intervenție pe termen lung din partea autorităților, în parteneriat cu societatea civilă și mediul de afaceri.